Când o găsim, o aducem. Să saf aici un pic. Cred că trebuie uscat. Oricum, dacă îl împingi să uscat. Se sfărâmă ușor după ce e uscat, ale. Da? Nu? Lasă așa, nu știu. Eu așa cred. Nu știu, că la umed îl amestec cu de la găini. Nu e făcut de așa umed. Nu știu. Magic.